Câteodată ai impresia că Dumnezeu tace. Te rogi, ceri ajutor, dar pare că nu se întâmplă nimic. Ai simțit vreodată asta? Dacă da, rămâi cu mine, pentru că acest mesaj este pentru tine. Știu cât poate fi de greu. Noaptea, când te gândești la problemele tale, ziua, când aștepți o veste bună, dar nu vine. Dar vreau să-ți spun ceva. Dumnezeu nu te-a uitat. Cuvântul lui ne spune în Isaia 49, 15. Poate o mamă să-și uite copilul, chiar dacă ea l-ar uita, eu nu te voi uita niciodată. Dumnezeu nu te-a uitat nici atunci când ai plâns în ascuns, nu te-a uitat nici când ai fost dezamăgit de oameni și nu te-a uitat nici acum când treci prin încercări. Dar de ce simțim că Dumnezeu tace? Pentru că uneori El lucrează în tăcere. Gândește-te la un profesor în timpul unui test. Nu vorbește, dar este acolo. La fel și Dumnezeu tace, dar este lângă tine. Te pregătește, te întărește și va deschide ușa acolo unde acum vezi doar ziduri. Așa că nu te teme, Dumnezeu lucrează chiar acum pentru tine. Chiar dacă nu vezi răspunsul, El știe momentul potrivit. Dacă acest mesaj te-a atins, scrie Amin în comentarii. Distribuie-l cuiva care are nevoie de această încurajare. Și nu uita, Dumnezeu nu te-a uitat